Dragi prieteni ai acest canal, astăzi suntem pe Stânca Costești, barajul de acumulare al Prutului și vreau să vă arăt cât de mizerabilă poate să fie unii oameni. Ia uitați, au venit aici și s-au făcut nevoile, gunoaie, pachete de țigări și dacă o să vreți să ne ajutați să facem curățenie, haideți să ne adunăm cât mai mulți și să facem curățenie pe barajul de acumulare Prut. Ia uitați, așa ceva foarte mizerabil. Ia. Au băut, s-au simțit bine. Uitați, sâmburi. Ia uitați, gunoaie. Foarte mizerabil. Poate să fie, ia uitați, sticle de bere, bidoane, ambalaje, foarte mult. Ei nu au 7 ani de acasă. Sunt niște porci care nu se gândesc la natură și mai vreau să fie apa curată. Ia uitați. Ia uitați, dragi prieteni, ia uitați. Ia uitați aici. Vedeți? Ia uitați. Bere. Ambalaje. Perne. Ia uitați. Ia uitați. Și asta e o mică parte. Sunt niște porci. N-au 7 ani de acasă. Ia uitați. Dacă lebedele acelea, poate că pe baraj, urcă și ele sus la aici și mănâncă gunoaie, stau în gunoaie. Ia uitați, beau Pepsi, nu? Frumos. Dar de ce să nu venim noi la pește, la pescuit și stăm într-un loc curat, dacă așa l-au dat Dumnezeu? Ia uitați, un hal. Uitați ce curat e aici și ce frumos e. Ce frumos. Și haideți să ne adunăm, spunem copăcei pe aici. Ia uitați. Caserole. Oamenii care au făcut așa ceva sunteți niște oameni de nimic. De nimic. Uitați aici. Niște oameni de nimic. Nu se face așa ceva. Ia uitați. Nu se face așa ceva. Ia uitați acolo. Nu se face așa ceva. Nu? Ia uitați. Nu se face așa ceva. Ia uitați. Găleți. Ia. Saci. L-ai pus în sac. Nu? Ai pus niște gunoaie, dar de ce nu ai luat? Nu? Conserve. Da? Uitați. Oameni de nimic. Da. Oameni de nimic. Nu au 7 ani de acasă. Cum vrei tu să mănânci un pește? Cum poți să pescuiești tu halul ăsta? Poți să-mi zici mie? Ia uitați. Ia uitați aici. Ia. Ai pescuit. Ai dat la... Ai făcut nadă, înțeleg. Să fac un vlog. Cum facem curățenie locurile astea. Dar am mai făcut curățenie de 2-3 ori și o venit și s-a făcut înapoi. Ia uitați. Făcut. E băut energizant, nu? Rockstar. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați aici, dragi mei. Uitați, fir, ambalaj, gunoaie. Ia. Sunt hal de hal. Ia uitați. Ia uitați. Uitați, uitați-o leac ce frumos e aici. Ia uitați. Dacă gunoaiele alea nu se strâng de acolo, nu le strânge nimeni, intră urât. Uitați, conserve, Pepsi, merinda, ce ar fi, nu se face așa ceva. Nu-i
E hal fără de hal. N-am cuvinte. Nu am cuvinte. Ia uitați. Uitați. Cartoane. Ambalaje. Farfurii. Uitați. Nu se face așa ceva. Așa ceva nu se face niciodată în viață. Uitați. Bere. Bei bere, bravo. Nu se face așa ceva. Să știți, dragi prieteni, că ăștia sunt niște oameni de nimic și acolo îi plin de gunoi. Nu mă mai duc că n-are sens să bat atâta drum. O să mergem, traversăm alt mal. Un pic aici, frumusețe. Uitați, lebedele. Frumos, nu? Uitați, acolo tării plin de gunoaie. Uitați, ăștia sunt românii noștri. Vrei să ai o țară curată, cum să o ai? Ia uitați. Țigări. Dar pune ceva în țigările astea și nu le arunca pe jos. Nu? Nu le arunci pe jos. Uitați. Ia uitați. Ia uitați. Hal de lume, dragilor. Hal de lume. Nu se face așa ceva. Nu se face așa ceva. Foarte urât din partea la oamenii aceștia. Ei sunt niște oameni de nimic. Niște oameni de nimic. A, uitați, frumos, nu? Uitați, șervețele în copac. Din trandafirul ăsta ce este eu. Uitați, frumos, nu? Pungă. Frumos, nu? Uitați locul ăsta. Am adus costitoare de acasă și l-am costit și l-am făcut frumos. Și vreau să pun și 2 copăcei. Dar, ia. Uitați, astea sunt gunoaie de ceva timp aici. Și uitați cum o să se facă toate. Frumos, nu? Foarte, foarte urât. Eu o să lapesc. Asta, uitați. Noi. Deci nu există să mergi, nu știu, 50 de metri și să nu găsești un gunoi. Uitați. Nu? Nu există. Să mergi 50 de metri și să nu vezi un gunoi. Nu există. Clar asta e. Nu există. Să mergi 50 de metri și să nu vezi un gunoi. Da, uitați, aici dacă eu mă duc acolo, deci plin de gunoi. Făcut acest videoclip și dacă o să se uite oamenii care au aruncat, să știți că sunteți niște oameni de nimic și fără 7 ani de acasă și sunteți niște măgari și niște porci. Și porci trăiesc mai curat ca voi, ca să știți. Ca să știți că și porcii trăiesc mai curat ca voi. Copaci frumoși, plini de gunoi acolo. Ia, frumos, nu? Deci, oamenii care, dacă o să se uite la videoclipul acesta, să știți că sunteți niște oameni de nimic și chiar și porcii trăiesc mai curat ca voi. Uitați, șervețele. Sunteți niște oameni de nimic și, v-am zis, și porcii trăiesc mai curat ca voi. Saltele aruncate, nu se face așa ceva. Și mai vrem să avem o țară curată. Ia uitați. Ia uitați aici. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați, pungi. Ia. Hai să o luăm pe aici.
să merg pe aici. Opa! Uite, conserve. Aici am pescuit, stați, vă arăt că acolo era locul ocupat. Au venit niște oameni, un pic mai la deal, într-un loc care au lăsat gunoaie foarte multe. Nu prea am avut baterii la telefon. Aici am făcut o curățenie în mare. Dar eu dacă mă bag și aici, uitați acolo gunoaie. Uitați în porumbel. Gunoaie cât de mult, uitați. Uitați, dragi prieteni. Acum, ia, uitați. Frumos, nu? Iarbă verde, copăcei, uitați. Cresc ei din natură. Ia uitați, conserve, sticle pe râul apei. Uitați. Uitați acolo, sticle pe râul apei. Gunoaie, cât nu se poate așa ceva. Foarte urât. Și cred că o să vin și în septembrie la pescuit și o să filmez mulți oameni care aruncă și o să chem garda de mediu. Când o să văd așa ceva, o să-l ținem de vorbă. În secunda care vă scor arunca gunoiul, o să-l filmez și o să sun la garda de mediu. Și o să fac constatații și să dea o amendă foarte mare pentru gunoiul aruncat. Dar dacă vine garda de mediu, știe ce are de făcut mai bine ca mine. Uitați aici. Ia, malul apei. Malul apei. Da? Uitați. Malul apei. Uitați aici. Malul apei. Uitați. Uitați sticlă acolo pe malul apei. Mai încolo n-am cum să mă duc, că sunt niște pescari. Dar o să mai merg câteva metri. Ia uitați. Ia uitați aici. Noi începem o pungă. Uitați aici sălci. Cresc frumos. Elegant. Dar ce poate să crească și ele dacă îi plin de gunoaie aici? Nu prea cred. Ia uitați. Ia uitați, jos pălăria pentru omul care a pus așa ceva aici. Ia uitați aici. Foarte frumos din partea lui. Foarte, foarte frumos. Uitați, la ce s-a tăiat stuful acesta? Poate aici stau niște păsărele și fac cuib. Urât și asta. Câteva zi este un pescar acolo în față. Nu știu dacă pot să prind telefonul. Așa. Acum mai o să vă arăt câteva lucruri. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Hal de lume. Hal. Un loc foarte frumos, dar plin de gunoi. Ia uitați, au făcut sobă, vedeți? Ia. Vedeți, da? Frumos, nu? Ia, frumos. Prosoape. Frumos. N-am ce să zic, avem o țară foarte curată. Ia, frumos. Frumos, nu? Da, scurg și alurile astea. Nu vreau să deranjez pescarul. Deci acum în România poți să iei și batai dacă faci ce fac eu acum, dacă filmez român, dacă ar fi un român care nu aruncă. Da, uitați, șefs. Nu, da? Urât. Urât, foarte urât, nu urât. Aici. Role de fier. Nu știu dacă se vede, cine știe ce.
Mă duc mai încolo, că mai este un pescar și nu vreau să deranjez. S-ar putea să iei și bataie. Uite-te aici. Ia. Aha. Uite-ți. Hai de lume. Hai. Hai. Hai, dragi prieteni. Deci asta e o mică parte din ce se poate vedea. Din ce se poate vedea. Deci vii să pescuiești. Uitați, ia, stați că intru în buleharul acesta. Opa. Ia uitați aici. Ia uitați. Ia uitați acolo. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Frumos, nu? Ia. Fraților, v-am lăsat că nu mai am ce să zic. Sincer. Păsărelele, mă scuzați păsărele că vă deranjez, dar foarte mizerabil. Uitați, s-a uitat haina aici, vedeți? Urât. Poate ce s-a spânzurat. Cam merită oamenii aceștia care aruncă să fie ceva am zis anterior. V-am lăsat, nu mai am nimic de zis. Dacă sunteți de acord cu mine, vorbile spuse, vă rog frumos lăsați cel mai bine un comentariu, distribuiți videoclipul și să lăsați un număr de telefon în comentariu. Cine vrea să ajute, să venim să facem curățenie pe stânca Păstești. V-am lăsat.